și își ofrece puterea apelor tale, văzând pe stăpânul botezându-se. Ca un om ai venit la râu prin toate împărate, și te sârguiești a lua botez de rob. Bunule din mâinile înainte mergătorului, pentru păcatele noastre, iubitorule de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Să prin glasul celui ce strigă în pustiu, beatificarea Domnului venit ai, Doamne, luând chip de rob, botezi cerând, cel ce nu știi de păcat, văzut-te-au apele și s-a temut, cu tremura apăsat înainte mergător. Dumnezeului nostru, întăriți-vă voi, mâini slabe, și prindeți putere genunchi slăbănoși. Ziceți ce blăsada inimă și la cuget, întăriți-vă și nu vă temeți. Iată Dumnezeul nostru, cu judecată răsplătește și va răsplăti. El va veni și ne va mântui. Iată întregi și ești acolo va fi cale curată și care și va chema. Prorocia lui Isaia, citire. Să luăm aminte. Așa crește Domnul, cei ce sunteți însetați, mergeți la apă, și cei care nu aveți argint, mergeți de cumpărat și mâncați. Mergeți și cumpărați fără de argint și fără de preț vin și grăsime. Pentru cei cheltuiți argintul vostru pentru un lucru care nu hrănește și câștigul muncii voastre pentru ceva care nu vă satură. Ascultați-mă pe mine și veți mânca cele bune și într-o bunătăți va desfăta sufletul vostru. Luați aminte cu urechile voastre și mergeți pe căile mele. Ascultați-mă pe mine și viu va fi sufletul vostru. Voi face cu voi legământ veșnic, dându-vă îndurările mele cele făgăduite lui David. Iată, l-am făcut mărturie popoarelor că pe tine ești stăpânitor peste neamuri. Iată, tu vei chema popoarele pe care nu le știi și popoare care pe tine nu te-au cunoscut vor alerga la tine pentru Domnul Dumnezeul tău și pentru Sfântul lui Israel, că Cel te preamărește.